Nu știu cu ce te încântă pe tine să fii hater. Ce ai, mă? Dar eu ți-o spun așa. În ciuda ta, What the fuck? Ce să vă zic, mă? Să vă zic bine ați venit? Bine ați venit, rău ați nimerit. eu voi posta de fiecare dată și nu mă voi lăsa de acest canal de YouTube. Bă, ești nebun? Bă, ești prost. Nu mă interesează sub nicio formă. Ești hater, du-te, nu-mi pasă sub nicio formă. Eu sunt Cătălin Talent și în ciuda ta am să postez pentru că știu să gătesc. Soată fac. Deci dacă nu vii să mănânci cu mine, joc balena albastră. Really, nigga? Eu joc balena albastră și numai. Mă duc de pe fața pământului. What the fuck was that? Pentru că aici am suportat multe, nu mai suport. Nu mai chin și suferință, durere. Nu mai vreau. Viața mi-a fost destul de crudă. Eu nu mai vreau violență. Vreau stop violență. Hai să devenim prieteni. Hai, dă-mă palma cu mine. Bă, dă-mă palma cu mine, că îți jur să moară mama că nu-ți fac nimic. Dă palma cu mine. Dă-mă palma cu mine, n-auzi? Acum. Așa, hai. Așa, mă, bravo, mă. Așa te vreau. Foarte bine. Nu mai vreau violență. Vreau să devenim prieteni buni. Pricepi?